Eu sunt Florin de la Emigrant în Germania și vă salut din Stuttgart. Deși ai semnat un contract de închiriere pe care l-ai citit cu atenție și nu există nicio clauză care se referă la creșterea chiriei, totuși, după un an, primești deja o cerere din partea proprietarului de majorare a chiriei. Mieterhöhung. Este aceasta corectă? Ce trebuie să faci? Răspunsuri în acest clip. Vizionează-l până la capăt. Majorarea chiriei la prețul mediu din zonă, Mietspiegel. Pentru a aduce chiria la nivelul mediu al chiriilor, Mietspiegel, care se plătesc în zona în care se află locuința, proprietarul poate cere majorarea chiriei cu maxim 20% într-un interval de 3 ani. Acest nivel mediu se calculează în funcție de chiriile plătite în ultimii 4 ani pentru locuințe comparabile și este un document public care se poate cere de la primărie. În localitățile mici, unde nu se calculează Mietspiegel, proprietarul poate justifica mărirea prin comparația cu 3 locuințe comparabile din zonă. Când poate avea loc majorarea chiriei? Proprietarul îți poate cere cel mai devreme după un an de la încheierea contractului mărirea chiriei, iar majorarea efectivă poate avea loc după 15 luni de la încheierea contractului. Ai la dispoziție între 2 și 3 luni, fără o zi, pentru a da un răspuns dacă accepti cererea de mărire a chiriei, trimisă prin poștă sau prin e-mail. Cererea verbală nu este valabilă. Dacă ești de acord, poți accepta mărirea în scris sau verbal. Dacă faci deja plata chiriei mărite, se consideră că ai acceptat mărirea. Chiria cu creștere eșalonată, Staffelmiete. Acest tip de majorare anuală a chiriei este deja prevăzut în contractul de închiriere și poate avea o valoare fixă, de exemplu 25 de euro pe an, sau poate reprezenta un procent din valoarea chiriei, de exemplu între 4 și 10%. Acest tip de majorare se poate face doar o dată pe an, iar în acest caz, proprietarul nu mai poate face alte majorări suplimentare la chirie, cum ar fi cele pentru aducerea chiriei la prețul mediu din zonă. Pe același principiu de mărire anuală a chiriei se bazează și contractele care cresc cu rata anuală a inflației, Index Miete. Atenție la contractele cu creștere eșalonată a chiriei, mai ales la cele cu creștere procentuală. La o creștere anuală de 10%, ajungi să plătești după 5 ani cu 50% în plus. Am trecut personal prin așa ceva. În 5 ani, chiria a crescut de la 500 de euro la 800 de euro. Unde poți cere ajutor? Dacă ți se solicită o majorare a chiriei și consideri că aceasta nu este justificată, poți cere și primi ajutor gratuit la Asociația Chiriașilor în care ești membru. Sau, dacă nu ești membru într-o asociație, online, tot gratuit, pe portalul pentru protecția chiriașilor wenigermiete.de. Linkul direct îl găsești mai jos în descrierea clipului. Ca bonus, un mic vocabular german-român legat de tema clipului de astăzi. Die Erhöhung, majorare, creștere. Das Gebäude, clădire. Die Kaltmiete, chirie fără întreținere. Die Miete, chirie. Der Mieter, chiriaș. Der Mietvertrag, contract de închiriere. Die Nebenkosten, cheltuiel de întreținere. Der Vermieter, proprietar. Die Warmmiete, chirie cu întreținere. Die Wohnung, locuință.
În concluzie, dacă vrei să închiriezi o nouă locuință, citește cu atenție contractul și vezi ca imobilul să fie în stare bună și să nu necesite renovări în viitorul apropiat. Atât pentru astăzi. Săptămâna viitoare, un nou clip interesant și util. Scrie mai jos în comentarii dacă ai întrebări sau sugestii pentru o temă care te interesează. Dacă ți-a plăcut, dă un like, distribuie și aruncă o privire la celelalte videoclipuri din seria Info Germania. Iar pentru a nu rata nimic, abonează-te!